Dă-i fir, băbiță, dă-i fir. Hai că e mare asta. Are kilul. O pizza. Ai văzut de unde l-a luat? Are, bă. Cred că a fost de noroc ăsta. Corbulețul mic, bă. Uite la plutele astea. Să crești mecheria? E hoț, n-ai ce să-i ceri. Corbulețul mic, bă. Băgai mare nu se dă la el. Are mai mult de 2 palme. Mamă, ce gură are. Ce dracu mănâncă ăsta, mă, de are gură? Ăsta mâncă scoici, ce dracu mănâncă? Ce găsește și el ce să mănânce. Bă, frate, așa. Uite și. Uite și tu. Mamă, ce intră. Ce intră în el. Asta nu mai scăpa el. Pă, tare intră. E stres pe asta, nu? Nu. Cu porcul cu astea. Nu mai iese cârligul din gură. Păi, ia uite cu ce șmecherie lucrează. Drujbă. Suedeze, bă, aia e suedeză. Bă, dacă iese. Bă, dă-l recu ce intră. Îmi scot eu? Ce să nu tu? Uite-te ăștia. Nu, hai pune, deschide gura aia. Păi, n-ai, uite. Uite, Uite acum. uite ăștia. Îi facem operație. Așa ceva. Ce să scape, mă, asta? Uite ăștia. Hai că acum scot că... Uite și... Că mai iese. Nu mai iese ăsta. Dă-l recu de câdic. De unde, mă? De... Bărbosul ăsta are câdige. Să te sponsorizeze bărbosul. Bă, ce gură are al recu. Gata. Stai să arăt în clip. Vezi? Uite așa cum se vede. O focalizează cârligul. Uite aici, bucată. Frumos. Să-l băgăm și noi frumos în gură. Are mai mult. O palmă. Gata. Gata? Uite, la astea, uite. Gata? Mai trebuie? Și ce mai dă? Nu mai trebuie.